În anul 2010, Curtea de Apel Ploiești și cele trei tribunale arondate, Prahova, Buzău și Dâmbovița, plus 14 judecători arondate, au avut de soluționat peste 157.000 de cauze. Din totalul acestora, aproape 10.000 au revenit doar curții de apel, unde s-a constatat o creștere cu aproape 6% față de 2009. Secția comercială a fost cea mai ocupată, având de soluționat peste 3.300 de dosare, cu 20% mai mult decât anul 2009. Secția penală a avut de soluționat 500 de dosare în plus, față de situația din anul 2009, creșterea fiind de peste 30%. Anul acesta însă cifrele ar putea fi și mai mari. Ne așteptăm însă ca în 2011 să avem creșteri pe toate cele trei secții, ultimele trei secții, comercială, conflicte de muncă și secție penală, dacă avem în vedere actele normative care au fost adoptate cel puțin în ultima parte a anului trecut. Fiind instanță de recurs în mare parte sau de apel, noi vom resimți efectele cumva din primăvara acestui an. Și așa preconizăm să avem creștere de volum pe contencios, administrativ și fiscal, de fapt, insolvență, conflicte de muncă și în penal, ca urmare a legii 202, recursurile vor veni la noi, deci înseamnă creștere de volum. În cadrul Curții de Apel Ploiești activează 49 de judecători, fiecare dintre aceștia a avut de judecat 551 de dosare. Așa se face că tot anul trecut instanța a soluționat un număr de 8.310 dosare din totalul de 9.781, dar cea mai mare perioadă de soluționare a unui dosar a fost de 4 luni.